Salutare, după cum știți, sau să vă spun, am fost la mare, o mică vacanță și vreau să vă arăt ce mi-am luat. Începem cu primul. Este un cristal breloc rodonit. Este pe zodii, iar eu sunt zodia balanță. Cam așa arată, este cu roz și verde. Acesta a fost primul. Al doilea sunt acești magneți. Da, cam așa arată. Sunt doi și fac un zgomot foarte puternic. Următorul este acest coltier. Nu este un cristal, are ceva băgat în el, dar nu pot să-mi dau seama. Cam așa arată. Iar ultimul lucru, mi-am luat acest ghiozdanel cu cactus. Și aici în cap toate, da, dacă observați, acolo am pus niște scoici. Acestea sunt lucrurile care mi le-am luat la mare din Constanța. Pa!